mediu. Să rupă șosea, mânașul. Dă drumul la muzică, nașule. De ce? Ca să fac și eu fond sonor la aparat. Să filmează așa pe... Îți bag și Super FM. Ăla-i! Au ce defrișat aici, frate. Nu mai am baterii. Aude ATV-ul. Ce zici, mă, acolo? Olangiule. Acum ia-le în curbă, băi. Ia-le din curbă, așa. Ce să iau din... Uite acum. Amândouă, mașina amândouă. Da, avem ăla acolo. Bine, din față. Așa ca și la 20. Zicea, mă, cucoana aia, vara e mișto aici la comando, e super, super. Mă poze singură, mă! Și nu venim și noi la var. Stăm și noi vreo lună, două paci. La Adrian, la Pârcă. A zis, bă, că nu mai ține câine. Cum fel ce crezi așa dacă la... Da, dacă s-a atașat de ei, să știi că așa este. Dacă Nu, așa cățeaua deja nu a apucat primăvară. Aia Ce a nu zis, apucă, ce da, să mai. fac, doamne, acum pun să omor câine, dar... Îl învăț pe Pârcă să fac o leacă de agroturism. Îmi fac un site pe internet. Și îmi dă și mie o cameră acolo o săptămână. Zi, bă, uite ce-ți plăcut. Și 3 zile de revelion. Îți fac site pe așa și Te bag, îți fac reclamă, fac la... îmi lași cu acte. Îți spui să angajați pe cineva acolo, să-i ia lingerii verde, noi. Cumpere Eu că nu l-am întrebat dacă are copii. Nu, N-are? Și nu fiază? are, mă, are copii. Are, mă, copii. Are? Are doi băieți. Da. BMW. Bă, el prost n-a fost, dar băutura l-a terminat. Dai seama Ia că uite-l. Bă, vremea lui Ceaușescu, colonelul în